Ghiocelul este emblema speranței în tradiția populară. Pentru gălățenii care vor în sfârșit să renunțe la cojoace, floarea reprezintă semnul că primăvara nu e prea departe. În vechile legende, ghiocelul apărea încă din ianuarie și era născut din fulgi de zăpadă. Odată cu apariția mărțișorului, firava floarei simbolizează venirea unui anotimp mai călduros și este cel mai oferit dar în luna martie. Iată însă că încă din februarie zeci de buchețele sunt deja pe tarabe. Cu toate că vremea încă nu s-a încălzit, dacă doriți să simțiți mirosul primăverii înainte de vreme, puteți să cumpărați un ghiocel. Un astfel de buchețel costă numai 1,50 lei. Cu o sumă modică puteți aduce primăvara în casele voastre. Ghiocei rămân cele mai potrivite flori pentru a fi oferite mamelor, soțiilor, dar de ce nu și prietenilor. O vorbă veche spune că ghiocelul reprezintă un simbol al unui amic gata să-ți fie alături în cele mai grele vremuri.